Mulțumesc frumos, chiar că mi-era foame. Nu, ăsta e al lui tata, ție-ți fac altul. Închide geamul, închide geamul, închide geamul, închide geamul. Te ștergea pe cap cu prosopul meu de picioare. Dar să nu vă cauzeze, să nu vă infectați chilia. Telefonul ăsta pe ei. Mi-a uitat telefonul! Măi, dar când ați apărut aici? Merg la cartofii tăi și plustez 3 chiftele. Plustez cu una, două. De fapt, plustez cu totul. Joci tare. Da. Bine, plustez un cârnăcior. Hai, frate, că un cârnăcior face cât 3 felii de pâini. E gustos. Ok, eu pun un cârnăcior și plustez cu gogoneaua. Eu nu prea mai am cu ce. Tu ai putea să plustezi cu altceva. Cu ce? Păi uite, de exemplu, dacă am să câștig eu, mă las să dorm cu tine câteva nopți. Simon, tu mai mănânci piureul ăla? Că vreau să-l torn lui Bobo în cap. Stai. Calm. Bobo nu prea are unde să doarmă pentru că l-a dat tata afară. Long story. Da, ci că să-mi caut altceva, dragă, că el nu hrănește 6 guri. Dar cât sunteți frate în casa aia? 4. Da, Bobo mănâncă cât 3. Atenție la balena ucigașă care are un as sub fundul ăsta de o tonă. Ia, unde e? Abibabam. Gata, Bobo, s-a terminat. La noapte stupot cu tine. Dar de ce ești îmbrăcat în costumul ăsta? Pentru că vin tocmai de pe platourile de filmare. Am fost distribuit, țineți-vă bine, noul film cu comisarul moldovan. Și tu erai comisarul. Ba, pardon, pe comisarul joacă numai domnul regizor. Tu ești vreun mafiot ceva, nu? Da, mă rog, pe acolo, prin zonă. De fapt, victima numărul 72. Tot la figurație, ca de obicei. Drăguță, știi ceva? Figurație, dar fii atentă faza aici. Deci, la un moment dat, comisarul trăgea în mine, înțelegi? Și trăgea, pac! Și eu trebuia să cad jos, înțelegi? Și nu cădeam. Și vine la mine și mă întreabă, de ce nu cazi, mă? Și i-am zis, pentru că am vest antiglonț. Și știți ce s-a întâmplat? M-a dat afară. Nu o să mai pot dormi la noapte din cauza asta. Hai, Simon. Stați puțin, fetele. Cărați-mă și pe tine, că sunt așa de rănit. Jur pe carieră și pe sănătate. Ce carieră, mă? Ia mâna că se ia vopseaua. Mă, frate, aveam full. N-are nimic, facem de nou. Cât costă? Cât costă ce? Fetele la două care au plecat cu mafiotul. În fetele lui, așa? Poftim? Eu stau în cămin. Așa. Cu camera lângă ele. Ok. Am pus ochii pe aia Bianca. Acum înțeleg de ce nu se uită la mine. E pe bani. Ce? Bianca? Stai, mă, Taci. Și ia zi, măi, cum te cheamă? Virgil mă cheamă. Sunt Virgil. Virginel, așa. Eu sunt Bobo Eleoachi. Și zici că stai în cămin, a? Da. Bravo. Câți în cameră? Singur. Singur? Bun. Net ai? Da, prin cablu. Aha, bun. Deci stai singur și camera e pe numele tău, da? Da, până la sfârșitul facultății. Am luat-o pe merite deosebite la învățătură. Bravo, da. Fii atent cum stă treaba. Fetele alea două pe care le-ai văzut tu Așa. sunt într-adevăr... Da. Adică o fac pe bani. Dar sunt de lux. Dar stau așa în cămin de fațadă. Mi-am dat eu seama, dar... Auzi? Cam cât ar fi tariful pentru aia Bianca? Tariful? Păi tu n-ai bani să stai 5 minute cu aia, măi, băiatule. Dar lasă că te ajutăm noi să o câștigi. Da? Cum? Da? Cum adică să o câștig? Păi, știi tu, mafiotul ăla care era cu ele? Da. Are o slăbiciune. Ei. Poker.
Mafiotul o să-și facă apariția care chimă cu pădâra de sânge, pentru că nu poate rezista la o partidă de poker. Ei bine, aici intervin eu și fac cărțile în așa fel încât să câștigi tu. El o să piardă toți banii și o să pluseze cu Bianca. Pe bune? Păi tu cum crezi că am avut-o și eu crezi că aveam atâția bani? Așa ai făcut-o tu cu Bianca? Nu, eu am făcut-o cu Simona, cu cealaltă. Scuze, bă, te-am lovit? Avea o muscă. Mergi pe mâna mea, o să-ți dau numai fuluri și careuri. Stai puțin, dar tu ce ai la afacerea asta? La afacerea asta, eu o să iau toți banii pe care tu îi câștigi și tu rămâi cu fata. Clar? Deci am înțeles. Tu îi dai full și când papagalul pune la bătaie camera, dai mie chinta royală și-l fac, nu? Mă rog, și camera ți-o dau ție, da. Cristi, dacă tu mă ajuți cu asta, o să-ți rămân dator toată viața. Oricum, tot ce trebuie să faci tu este să joci rolul vieții tale, rolul de mafiot. Tăticu, ce rol o să fac? O să înțepenești. Știi cum Pacino și De Niro o să plângă pe la uși. Jur pe sănătate și carieră. Tare. De mâine o să mă lăpăi în camera tocilarului. Așa facem, gata, 2 sus. Bravo. Hai, noroc. Zi, cum a fost întâlnirea cu Cruella? Zi. Lasă-mă, mai bine nu întreba. Nu mă întreba. E ofticată că ai părăsit-o pentru el? Zi, te-a amenințat cu moartea, ce a zis? Zi-mă, dacă zi. Hai să-mi scot armura. Păi, dar cum crezi? Bă, Robocap, bă, dar de unde scoți toate astea, mă? Zici că ești magazin 1001 de articole. Ce crezi? M-am echipat, mă, m-am pregătit pentru ce era mai rău, îți dai seama. Este puțin. Ce e asta? Ce mă? Sânge. Uite, ești nebun, asta a vrut să-ți ia gâtul? Nu, trebuie să sunăm la poliție, trebuie să sunăm la salvare, nu se poate așa ceva. Bă, dar asta nu e sânge. Vali, ăsta e ruj. Nu, Damian, deci... Vali, să nu-mi spui că... Nu, bă, stai că nu te enerva. Vali, ce s-a întâmplat? Deci, stai calm și ascultă-mă ca să înțelegi ce s-a întâmplat. Stau cam, zi. Măi, crede-mă, îți dau cuvântul meu de onoare. Astăzi, toată ziua, am stat ascuns în vestiar. Nu. Așa. La un moment dat, când... Când ce? Mă găsi. Unde e, domn profesor? Aici erai. Cruella! Sărută-mă cu pasiune. Poftim? Ce? Nu, stai! Te iert pentru mica ta escapadă cu Irina. Nu. Știu că bărbații mai greșesc câteodată. Da, stai, Cruella, tu înțelegi că eu cu Irina, stai, lasă-mă! Lasă pe Irina, uit-o! Bine că te-ai întors la mine. Eu? Nu. Te vreau mai mult decât oricând. Stai, măi, tu nu înțelegi că eu cu Irina am o relație serioasă, nu doar o simplă escapadă? Bine, iubește pe Irina, dar lasă mie trupul tău. Vreau să ne batem joc de trupurile noastre. Nu, Cruella! Ce căutați în pantalonul tăi? Pentru protecție. Nu, Cruella, să știi că... nu, te rog frumos. Te vreau. Ce crezi că... Te vreau. Aici? Da. Oh, crezi că dacă ți-ai pus madiul ăsta cu... Oh, și bikini aia roz care îmi plac atât de mult. Ți-ai pus silicoane? Vino. Vino! Gata, da, fii atent. Este pentru ultima dată, da? Da, stai. Păi e foarte rău că îmi spui mie. Știi foarte bine că Eva citește în mine ca într-o carte deschisă. Și acum o să mă duc acasă, ea o să vadă că am ceva pe conștiință, o să mă gâdile și o să spun tot. Pentru că nu rezist la tortură. Ce mă, ție de-asta ție? De asta mie. Stai, mă, liniștit, o să mă duc chiar eu și îi spun Irinei tot în față. Dacă asta te liniștește, ești nebun? Păi da, nu faci asta. Va fi o prostie mai mare decât prima. Să nu-i spui. Stai. Păi ce o să-i spui? Cum o să-i spui? Ia, ce inventezi? E foarte simplu, mă duc și spun Irinei că am făcut doar un sex așa de...
complezență. Da, mă, mă simt vinovat că am părăsit așa brusc pe Cruella, înțelegi? Și ea sigur o să înțeleagă, îți garantez. Irina, asta. o să înțeleagă. Da. Păi tu ești prost, mă, păi dacă nu înțeleg eu care sunt bărbat, cum o să înțeleagă Irina? Îți spun eu, o să te dea afară din casă în șuturi. Și ea, și Anton, și Prădescu. Iar asta nu e cea mai mare problemă. Care? Problema cea mai mare este că o să mă părăsească și Eva pe mine. Hai, mă. Da, da. O ieși și tu. Femeile astea două îi bagă pe frații Chivu în aceeași oală. Tu nu înțelegi, mă, omule, că dacă tu calți trâmb, mă doare și pe mine piciorul? Asta e. Bine, mă, Asta bine, e. gata. Deci nu o să-i mai spun și gata. Ce, mă? Tu miroși a parfumul Cruelei. Și ce vrei, mă, să fac? Trebuie să facem neapărat ceva să scoatem parfumul ăsta de pe tine. Păi vrei să fac duș? Unde să fac duș? Ei, duș. Ne trebuie un miros mult mai tare. Eu sunt servit. Ok? Și tu vrei două, da? Da, dacă se poate. Dă două înapoi. Ia puști. Hai. Asta e. N-am noroc. Stai așa. El are o pereche și tu ai full. Fullul e mult mai mare decât perechea. Ai câștigat, bravo! Pe bune? Da. Așa e, Ochi! Ai câștigat! Da! Am câștigat! Am câștigat! Bobo, fă gărțile! Ok, mai mergem curând. Așa, așa! Haideți la casă ca lumea! Dă-i, hai! Mă, Dane! Ce spun, Irene? Că am un problem cu motorul, nu? Da, bineînțeles și altceva. Ok. Ia, fă-te în coasă, te miros. Da, ajunge? Ce? E mai nasol. De ce? Păi acum tu miroși și-a Cruella și-a mașină. Și? De ce mai nasol? Păi cum asta înseamnă sex în mașină, ești nebun? Du-te în spate și bagă toată mecla la gaze, înțelegi? Inclusiv pieptul. Hai, în eșapament cu tine, fugi, fugi. Hai că eu accelerez aici, dai. Hai! Așa, hai. Oh. Scuze, era în marș arier, nu mi-am dat seama. Hai, dai acolo. E bine? Vali! Vali! Vali, ce-ai pățit? Vali, Antoane, sună la salvare! Nu pot că n-are ton. Nu te grăbi cu salvarea, poate cine știe. Dar ce-ai pățit? Stai liniștită, e doar un mic accident de mașină. Nu, și să nu cheme salvarea, că nu este nevoie. E doar un cucui, simplu, nu e? Știu ce s-a întâmplat. Tu ai fost la școală, te-ai întâlnit cu Cruella și te-a lovit, nu-i așa? Nu-mi spune. Te-a bătut o femeie. Nu m-a bătut nimeni. V-am mai spus, doar un mic accident, Irina. Vali, știu că ți-e greu să recunoști că te-a bătut o femeie, dar nu-i nimic. Situația asta nu mai poate continua. Eu mă duc chiar acum să vorbesc cu ea. Stai, vin și eu. Am o energie, trebuie să mă consum cumva. Fetelor, dar nu e bine să acționăm la nervi, credeți-mă. Cu violența nu ajungem nicăieri. Păi, Stați liniștiți. Voi mă cunoașteți foarte bine pe mine, nu? Eu nu sunt o mahalajoaică, nu. Eu nu mai mă duc ca să vorbesc puțin cu ea, așa ca de la femeie la femeie, ca de la prietenă la prietenă. Nu, Irina, stai. Măi, nu mai este cazul să te duci până acolo, pentru că nu mai suntem colegi. Cum adică? Nu mai suntem colegi pentru că mi-am dat demisia. Înțelege, situația nu mai putea continua. Asta e. Ok. Păi și nu mai mergem? Nasol, aveam chef de o bătălie. Mă duc să-ți aduc o... Da. Foarte bine, excelentă idee, bravo! Ți-ai dat demisia, genial, genial! Cum genial e o idee tâmpită? De ce, mă? E tocmai ce m-am făcut cu mâna mea șomer. Lasă-mă, bun venit în clubul șomerilor! Oricum, în toată povestea asta este și un lucru pozitiv. Care? Că n-am mai trebuit să o mint eu pe Eva. Param, param, pam, pam. Poate, deci, tocilarul ăsta e în anul 2 la facultate, înțelegi? La jurnalism și ne poate face viața mai ușoară.
Da, mai Bianca, dar nu crezi că sunt îmbrăcată cam strident? Adică măcar un sacou să-mi pun. Nu, ui, ești exact cum trebuie. Nu înțelegi, dacă suntem pițiponcus prostituatus, asta o să creadă că are toate șansele la noi. Și o să ne facă toate referatele și articolele. Hai, te-i bătaie! Mai dă ceva jos. Bianca! Hai, băi, șmechere, mă! Bate dacă ai curaj, hai! Băi, hai! prodoulul ăsta. Hai, că eu pun totul la bătaie. Ce bă, nu mai nimic la tine? Pune și tu la bătaie una dintre fetițe. Pe Bianca, de exemplu. Într-o noapte. Nu mă coafează. Băi! Dacă eu o duc pe Bianca în discotecă, scot de 10 ori mai mult. Așa că de ce ți-aș da o ție? Mărește Liza, poate le interesează ceva. Uite, pun la bătaie computerul, pun la bătaie. Ce să fac eu, băi, cu computerul tău? Băi! Tu n-ai lucruri mai de valoare prin camera asta? Uite, pun la bătaie un rinichi. Bă! Ce să fac eu cu un rinichi, mă? Tu știi că am frigiderul plin de rinichi? Uite, pun la bătaie pereții. Camera, idiotule. Pun la bătaie camera. Și ce să fac eu cu o cameră de cămin? Zi-mă! Ce să fac cu o cameră? De fapt, dacă stau să mă gândesc, aș putea să aduc aici pipițele cu clienții, nu? Da, măi, puștulică, bravo, așa mai merge. Hai, merg. Aoleu, dacă e Simona și află că sunt aici, am pus-o rău de tot. Va trebui să-i dau explicații. Cretinule, mi-ai dat peste cărți. Bună! Nu știam că și voi îl cunoașteți pe vecinul nostru simpatic, Virgil. Nu e și Oachi aici, nu? Cu ce pot să te ajut? Ce-mi orice! Aș vrea un pic de zahăr, așa, ca între vecini. Mersi! Și dacă ai nevoie de ceva, nu ezita să-mi ceri orice! Tu ai văzut cum se uita la mine? Ca la o prostituată! Fată, asta era și ideea. L-ai făcut praf. Gata, o să avem referate până la sfârșitul vieții. Bine că nu era Oachi acolo, că mi-ar fi făcut o scenă de gelozie. Bă, eu m-am răzgândit. O vreau pe asta cu sânii, cu zahărul. Pe Simona, așa o cheamă, nu? Cum vrei tu, mă, mie e egal. Nu pe Simona, nu. Dă-i una. Măi, Oachi, dacă băiatul o vrea pe Simona, foarte bine. Știi, el a avut-o și el odată pe Simona și s-a îndrăgostit, acum îi scrie și poezii. Așa că uite-o, mă, Oachi, da? Easy come, easy go. Ia să vedem noi cărticelele. Full! Am câștigat! O pe Simona! Alo. Stai așa. Ia uite ce avem noi aici. Văd! Ai o mână de pereche! Te omor! Dai mă că nu e vina mea, când ai dat peste mine am scăpat cărțile și s-au amestecat. Păi, Bobo, dacă se duce ăsta la Simona și află că am pierdut-o la cărți, So we have a problem. No problem. Virgile, ia vină mă încoa să mai facem una. Păi nu mai e nimic ce să mă intereseze. Am obținut ce am vrut. Hai, Virgile, e vorba de 2 fete în loc de una. Hai, 2 sau niciuna. Ce zici? Păi ce să fac eu cu 2? Mi-ajunge Simona. Mă mai duc să mă uit odată la ea. Ce e, Virgiluț? Cu ce te putem ajuta? Ce idiot!
mai trecut durerea de cap? Un pic. De ce nu mi-a spus că fetițele sunt prietene? Eu am crezut că ai înțeles, măi, băiatule. Eu exact despre asta vorbeam. Să le iei pe amândouă odată. Bobo, fă cărțile. Alo, Virginuțu ăsta, Virgiluțu, ia simplifică tu peisajul că s-a făcut târziu. Bobo, de la afară. Hai da! Afară! Bobo, ai spus să merg pe mâna ta. Mă, dacă ai câștigat prima fată, trebuia să te retragi. Acum ai pierdut tot. Hai, afară! Unde o să mai stau acum? Cine m-a pus? Hai da! Ne-ai ieșit. Bravo, Bobo, te-ai făcut o cameră! Băieții, ia, hai, simplificați și voi peisajul. Nu crezi, de data asta tu simplifici peisajul pentru că e camera mea. Da, e camera ta, eu am câștigat-o la cărți. Păi nu face glume că eu n-am unde să stau. Păi și ce, eu am unde să stau? Camera asta, băiețaș, a picat la țanc. Jur pe sănătate și carieră. Ce carieră, mă, ce carieră? Păi nu așa ne-a fost înțelegerea. Bobo trebuie să plece de la mine. Băi, țânțar mic și creț, ascultă-mă bine că o să spun asta o singură dată. Dacă nu eram eu care să câștig la cărți, Virginuțu se ducea și îi spunea Simonei că ai jucat-o la cărți, așa că ieșiți afară. Bobo are dreptate, ne-am ars. Ușor. Păi da, să știi că Eva are dreptate. Ce? Până la urmă, Cruela merită o stăpâneală. Adică, fă mă să înțeleg. Tu iei bătaie și tot tu rămâi și șomer? Ia să zic eu vreo două! Nu, Irina, te rog, nu, lasă telefonul. Hai că avem altă treabă acum, hai vină încoace. Acum? Hai vină. Adică, vrei să spui că ce? tu mai poți așa? Dacă ți-arăt de toate acum. Cum mă defrimă, mă, mincinostule, mă? Dar ce mă stai toată ziua afară, mă? Să-ți fie frig? Stai afară, vină un coace să-ți dau. Oamenii vor face audiență. Aha, și ce audiență? Oachi. Da. Băi, da să-mi trag o masă în cap, ăsta nu e taică-sul Oachi? Scoteți-mă de aici că o să ardem ca șoareci, idioților!